Deci, salutare fraților, adică salutare și bine ați venit la un nou videoclip. Suntem aici la Remetea Mare, mă rog, scuze, Remetea Mică, Doamne, nu sunt Firea azi. Și aici e Malaxa 700 cu care am venit. Hai să vedem totuși ce vă și arăt împrejurimile. Deci asta e gara, mă rog, gara, cât o fi, nu-i mică. Chiar m-am speriat că parcă mai era o stație, de văd că nu mai e, sau nu știu ce. Asta pentru trenul de abur, cred că era apă. Da, peste vreo 20 minute la 5:50 plecăm. Deci chiar suntem în mijlocul nimănui. Eu nu înțeleg. Deci eu nu înțeleg de ce până aici circulă trenul. De ce nu? Aș putea să facă până la acolo sunt linii de tren. Ar putea să facă până îmi găsesc cuvintele, da. Până la aproape de Radna, chiar lângă Lipova acolo, că sau erau linii, nu știu dacă mai parcă am auzit că s-au scos câteva și vai și mare, dar ar putea, de ce nu am făcut până acolo și acolo se întoarcă? Stație provizorie și oamenii se puteau duce până la Lipova, nici chiar Radna. De acolo putea să iei la Radna, făceai puțin pe jos și acum nu-s cunoscător așa de bine, nu vreau să mă bag, da, recunosc, accept, dar să nu mă zică mie cineva că nu se poate face asta. Acolo sunt liniile, sper să se vadă destul de bine, o să mai filmez și cu telefonul, că pe aia se vede mai bine. Totuși, am vrut să prind stațiile cu telefonul, că se vede mai bine scrisul. Cu asta nu prea. Oricum, aici, acolo e gara și acolo e trenul. Asta e linia 213, Timișoara Nord, Radna. Până aici circulă trenul, vedeți un Malaxa 700. Am înțeles că la Radna, acolo înainte de conexiunea cu magistrala 200, cred că acolo, înainte de Radna, scoase liniile pentru că se reabilitează, cum ai marea aia reabilitare. Și se va face după restul, dar eu nu știu. Apropo, asta e un punct de mișcare, cred că zis cineva, un bun cunoscător cu care m-am împrietenit între timp, că a văzut ce fain video fac și eu zis, dar nu mi-amintesc, cer scuze și de acum, dar aici era vedeți că sunt ceva fire acolo cu care se schimba, da, iară nu găsesc cuvintele. Acolo e o barieră și cu ajutorul firelor agățate acolo, să vorbesc prostii, scuze, explic cum pot, se lăsa jos bariera și nu trebuia să se ducă până acolo să lase pe loc. Putea numai de aici. Asta nu mai funcționează, că nu circulă niciun tren aici. Momentan, sperăm că o să circule. Apropo, e foarte frig. Adică îmi gață boașele, că trebuie să iau și mănușile, Vin până aici și după aia plec. Aia am vrut să zic. Aici, asta circulă. Continuă mai departe până la Radna. Deci ce fain era dacă era mai departe. Și apropo, asta prima dată vin pe aici, chiar îi pustiu, adică pe mijlocul nicării. Doamne fer să rămân aici. Să mă uit și la ceas, să mă duc din timp înapoi. Jumătate. Să mă pun înapoi pe tren după aia, că nu. N-are rost să mă plimb pe aici ca prostul. Doamne fer, auș. Ce frig îi. Ai. Deci, bariera.
bariera 1 și imediat ajungem și dincolo. Mă rog, din partea asta bariera 1, acolo e gara, dacă vedeți. Apropo, niciodată să nu stați pe linii, nici dacă știți că nu vine trenul. Nu se știe niciodată. No, și acolo frumos să o duceam mai departe. Cealaltă barieră frumos. Și acolo e o localitate, numai aia o fi Remetea Mică, cred că. Oricum, haideți că mă duc înapoi, că nu, mă îngheț și cred că am arătat tot de aici. Așa că poate mă mai duc și din partea aia altă, dar atât. Bun, am ajuns înapoi. Vedem ce mai găsim, mare lucru sigur, nu? Și aici era ceva cândva, cred că WC-ul. Nici nu vreau să văd. Mai am așa 10 minute maxim pentru mine, ca să mai și ajung. Sper să nu plece mai repede, că chiar am rămas aici atunci. Ia și aici barăci. Uite, cade jos, da. Nu știu, da, zic, nu știu ce caut asta aici. De ce nu merge până la Lipova, nu Radna, că nu poate intra până acolo? Dar nu. Și oricum, să vin și aici pe sus, că niciodată n-am fost așa. A fost un magazin aici, siguranță. Și se descărcau și se încărcau. 3 linii, după cum vedeți, nu e cine știe ce. Am zis. Și acolo e Remetea Mică. Iar eu sunt aici. Ce vreau să mai zic? Atâta timp că mă mai duc. Aici erau niște chestii care, am înțeles, au mers CFR-ul cât au mers. După aia, dacă știrea ce am citit, în 2015, octombrie, au preluat Regio Călătorul. Atunci au preluat, habar n-am. După aia au mers cât au mers și s-au mers până la Radna, adică a fost circulație. Adică mă duc jos, că aici se termină. Și da, serios, câini, nici nu sunt aproape de voi, stați acolo. Ai, serios, really? Serios? No. Uitați-vă, na. Haideți că mă duc, ha. Na. Atacat de câini. Vedeți? Atacat de câini. Bravo! Unde trebuia să mă duc? Pe linii? Cred că da. Da, fraților, deci alungat de câini. Poți să... Mă, e bine, las că e bine, e... cum zice asta? Stai, să pun geanta înapoi. E bun pentru a capta atenția. Pare rău, nu pot să mă duc până acolo, că am fost alungat de câini și mă duc înapoi. Chiar, eu nu văd rostul. Ceva linii, la fel, paralel, cum zic eu, ceva... Doamne ferie, am fost la distanță, nu pot să zic că nu. Așa că... Foarte bine, tati. Bine că aveau ăsta, că poate mâncau de vii. Așa că pot să zic că am trăit-o și pe asta. Ultimele secvențe de aici. Poate dacă veneam mai devreme nu aveam problema asta. Da, ce să zic. Bun, deci de aici, de la Remetea Mică, cu trenul acesta magnific, eu mi-am rămas bun de la voi și ne vedem în următorul videoclip. Salutare! Pace!